Aceasta este o poveste despre pensiile speciale, alea pentru care muncești tu să le plătești în fiecare lună. În timp ce peste 1 milion de români duc grija zilei de mâine pentru că au fost trimiși în șomaj tehnic, un singur pensionar special încasează lunar 15.000 de euro. Bani cât să-și cumpere în fiecare lună o mașină. Și, deși e special, el nu e singur. Alți 185.000 de români încasează indemnizații speciale pentru care nu au cotizat niciodată. Cum s-a ajuns aici? Toată lumea recunoaște că pensiile speciale creează inechitate între români. În timp ce toți politicienii se declară împotriva lor ca să ne câștige voturile, niciunul nu vrea de fapt ca ele să dispară. În schimb, fac ping-pong și par preocupați. În plină pandemie, peste 123.000 de membri de CLIC i-au cerut președintelui Klaus Iohannis să plafoneze pensiile speciale. Putea să o facă simplu, prin decretul de prelungire a stării de urgență, însă a refuzat. Nu. Președintele a pasat mingea. Ce cere să decidă? În același timp, 6.700 de membri de CLIC i-au scris avocatului poporului și au cerut să sesizeze corect Curtea Constituțională pentru a anula pensiile speciale pe care urmează să le primească aleșii locali. Renate Weber s-a făcut că sesizează CCR pentru pensiile speciale. A sesizat curtea doar de formă. Când i-am cerut să facă o solicitare pe bune, a refuzat și ne-a trimis la Parlament. Nu ne-am oprit aici. I-am cerut și premierului Ludovic Orban să anuleze ordonanța prin care PSD dădea dreptul primarilor la pensii speciale. Guvernul nu a anulat-o, doar a amânat-o un an. Din 1 ianuarie 2021, aleșii locali vor primi și ei pensii speciale, bani cât pentru ridicarea a 3 spitale. Cartoful fierbinte a ajuns la Curtea Constituțională. Judecătorii și beneficiarii ai pensiilor speciale au respins de fiecare dată orice încercare de anulare a acestor privilegii, inclusiv în cazul aleșilor locali. Mai au însă un test de trecut. Guvernul Orban și-a asumat în ianuarie răspunderea în Parlament pentru eliminarea pensiilor speciale ale magistraților, judecătorilor CCR și parlamentarilor, dar legea a ajuns, ca și celelalte, la Curtea Constituțională. De 6 luni, CCR se chinuie să dea o decizie. Pe 6 mai va spune dacă pensiile speciale rămân sau nu în picioare. De luat aminte. Cea mai mare pensie specială, 15.000 de euro. Cea mai mică pensie din România, 150 de euro. Ne-au înșelat. Au crezut că nu o să înțelegem jocul pe care l-au făcut, dar știm ce privilegii și-au oferit. Jocul nu s-a oprit. În 6 mai, CCR decide. Distribuie și tu acest film, să vadă că suntem toți cu ochii pe ei.